Și salutare, dragi prieteni, bine la un nou video pe îl voi posta pe YouTube astăzi pe la vreo 3 și chiar dacă puteți spune că cea mai horror, cel mai horror și cel mai pe partea 5. Da. Copat de mine când ești bă, la mine în caz când auziți este foarte plouă, deci frică. Uitați. Uite, o să mai și vedeți. Uitați-vă, dar întorc camera. Geam.